voința de afirmare l-a determinat pe Victor Buzatu din Dâncenia Loveni să devină antreprenor. În 2013, împreună cu doi colegi, a început să crească prepelițe într-un apartament, iar între timp a transformat această îndeletnicire într-o afacere prosperă, chiar dacă partenerii au renunțat. De la 100 de păsări a ajuns la 1500. Desigur că au fost foarte puțini, erau la început 100 de păsări, pe care am decis să încercăm să le testăm. Crescând numărul de păsări, am încercat să abordăm restaurante. De atunci avem 3 restaurante care, până și în momentul de față, sunt clienții noștri. Avem inclusiv și o grădiniță privată de copii. Victor Buzatu vrea să-și dezvolte crescătoria și să aplice la Fondul de Susținere a Antreprenoriatului pentru Tineri din Ialoveni, administrat de către Asociația Ecorăzeni, finanțat de Uniunea Europeană și cofinanțat de Guvernul Suediei. Recent, tânărul a participat la instruirile desfășurate de organizație și a învățat să gestioneze corect o afacere. Ne-am gândit că este important ca tinerii să primească mai întâi o instruire. Pe parcursul lunilor martie și aprilie, un grup de 30 de fete și băieți tineri din vreo 11 localități ale raionului au participat la un curs intens de instruire în domeniul lansării afacerii și gestionării afacerii. Cel puțin 6 afaceri vor obține un grant în valoare de până la 75.000 de lei. Pentru Victor Buzatu, creditul nerambursabil ar fi ca un colac de salvare. Ne-ar permite să dublăm cifra de afaceri, să spunem așa. Aceasta ar include să procurăm utilajul necesar pentru ca să mărim numărul de păsări de la 1500 la poate chiar aproape 4000 de bucăți. Chiar dacă recunoaște că nu este ușor, Victor Buzatu este decis să lupte în continuare pentru o viață mai bună acasă. Dezvoltarea unei afaceri aici la noi îmi permite să rămân acasă, pentru că într-adevăr aici la noi este viitor, trebuie doar să fim undeva poate puțin mai insistenți, mai naivi, să nu cedăm ușor, pentru că dificultăți sunt nu doar aici, sunt peste tot, dar unde este mai bine și mai frumos decât acolo unde ne-am născut.